Salutare lume și bine v-am găsit. Astăzi o să vă prezint niște comenzi pe versiunea 17.1.0, 0.6 și să facem nume. O să facem numai pe server, să vă arăt de ce. Că asta o să fie prima comandă. Să pe server pentru că o să fac prima comandă, cum puteți să vă iați pe creativ, fără să este afară din joc. Deci, intrați aici unde vă arătă la mesaj și puneți o bară așa, scrieți game mode spațiu 1. După cum vedeți, sunt pe creativitate. Așa. La comanda este... Nu, asta este... Cum să invocați monștri care nu puteți... care nu aveți pe... aveți ouă și nu puteți să invocați. Deci, prima oară, intrăm aici și scriem S-U-M-M-O-N și vă dau și spunem Ron Golden. Să spus că am greșit, scrie de așa. Golem și intrați la astea. Vedeți, avem aici spațiu. Așa. Uitați, s-a spawnat golemul. Știu că poate fi făcut și pe de voi, dar am arătat cum se invochează. Și atenți, acum o să invocăm dragonul. Deci dragon. Și scriem așa asta. Uitați dragonul. Este foarte rău pentru că nu putem prinde, este foarte rapid. Deci nu se vede unde a fugit. Este foarte rapid. Se va arăta pe comandă. Comandă, ce comandă să mai arăt eu? Cred că nu mai merg alte comandă, da? Cam atâta, dar vreau să fac ceva. Un nou upload. Este un film din End. Poate unul dintre voi ați mai descărcat Minecraft cu ochiul din End și este de fapt burgerele de zăpadă cu altă formă. Și chiar merge. Și nu uitați să vă abonați și subscribe, adică tot abonați și like-uri. La revedere! Sper că v-a plăcut această